Astăzi voi detalia care sunt principalele metode pentru a evalua o companie în care poate dorim să investim. Am creat playlistul Evaluarea companiilor special pentru a înțelege fiecare termen pe care este nevoie să îl știm. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică și investiții. Cât timp rulează intro, vă rog să îmi lăsați un comentariu. Investiți în companii individuale? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Evaluarea unei companii este un proces complex care implică o analiză amănunțită a aspectelor financiare, operaționale și strategice. Există o varietate de metode de evaluare, fiecare având propriile avantaje și limitări. Alegerea celei mai potrivite metode de evaluare a unei companii este un proces complex care necesită o înțelegere aprofundată a afacerii și a principiilor financiare. Adesea, o combinație de metode poate oferi o evaluare mai precisă. Vorbesc astăzi despre metoda activelor nete NAV, metoda multiplicatorilor, metoda Discounted Cash Flow DCF, modelul de reducere a dividendelor DDM, metoda opțiunilor reale și metoda benchmark-ului. Pe lângă acestea mai sunt și altele pe care le veți descoperi dacă rămâneți până la finalul videoclipului. Să începem cu metodele tradiționale. Metoda activelor nete, NAV, are ca principiu evaluarea companiei pe baza valorii contabile a activelor sale, scăzând valoarea datoriilor. Avantajele metodei ar fi că este simplă și ușor de înțeles. Dezavantajele sunt că nu reflectă valoarea de piață a activelor intangibile, cum ar fi branduri sau brevete, și poate subestima valoarea companiilor cu potențial de creștere. Metoda multiplicatorilor are ca principiu compararea companiei cu alte companii similare din industrie, utilizând multipli de evaluare, de exemplu rația PE sau raportul EV/EBITDA. Avantajele metodei ar fi că este rapidă, simplă și reflectă percepția pieței. Dezavantajele sunt că depinde de comparabilitatea companiilor și poate fi influențată de fluctuațiile pieței. Urmează metode bazate pe fluxuri de numerar. Metoda Discounted Cash Flow DCF are ca principiu estimarea valorii prezente a tuturor fluxurilor de numerar viitoare ale companiei. Avantajul metodei ar fi că oferă o evaluare fundamentală bazată pe performanța viitoare. Dezavantajul este că necesită estimări complexe și sensibile la variații ale parametrilor. Modelul de reducere a dividendelor DDM are ca principiu evaluarea companiei pe baza valorii prezente a dividendelor viitoare. Avantajul metodei ar fi că este simplu de calculat pentru companiile care plătesc dividende regulat. Dezavantajul este că nu este o metodă potrivită pentru companiile care nu plătesc dividende sau cu o politică de dividende inconsistentă. Acum să vedem metodele bazate pe evenimente. Metoda tranzacțiilor comparabile analizează prețurile la care au fost tranzacționate companii similare în trecut. Se utilizează pentru a stabili un benchmark pentru compania evaluată. Metoda benchmark-ului are ca principiu comparația companiei cu liderii din industrie sau cu un grup de companii similare. Avantajul metodei ar fi că oferă o perspectivă asupra poziționării competitive a companiei. Dezavantajul este că depinde de calitatea datelor comparative. Metoda prețurilor de listare se bazează pe prețurile la care acțiunile unei companii au fost listate la bursă. Este util în special pentru companiile nou listate. Mai sunt și metode bazate pe opțiuni. Metoda opțiunilor reale, RAROP, combină elemente din analiza opțiunilor reale cu o abordare mai tradițională de evaluare. Este utilă pentru a evalua proiectele de investiții cu un grad ridicat de incertitudine. Ca principiu, ia în considerare flexibilitatea managerială și opțiunile de investiții ale companiei. Avantajul metodei este că surprinde valoarea opțiunilor strategice ale companiei. Dezavantajele sunt că metoda este complexă și necesită modele sofisticate. Avem și metode bazate pe contabilitate, metoda valorii contabile ajustate. Această metodă ajustează valoarea contabilă a activelor pentru a reflecta valoarea lor de piață.
Există și metoda profitului economic, care se concentrează pe profitul economic al companiei, adică pe profitul în exces față de costul capitalului. Pot enumera și alte metode, cum ar fi metoda sinergiei, care este utilizată în evaluarea fuziunilor și achizițiilor și ia în considerare beneficiile sinergice ale unei astfel de tranzacții. Mai avem și metoda costului de înlocuire, care estimează valoarea unei companii pe baza costului de înlocuire a activelor sale, și metoda valorii de lichidare, care estimează valoarea unei companii în cazul lichidării acesteia. Să vedem acum ce factori influențează alegerea metodei. În primul rând este scopul evaluării, care poate fi fuziune, achiziție sau listare la bursă. Alegerea metodei de evaluare este influențată și de stadiul de dezvoltare a companiei, fie ea startup, companie matură sau în declin. Contează și industria din care face parte compania și, bineînțeles, contează disponibilitatea datelor. Unele dintre metode necesită mai multe date decât altele. De luat în considerare sunt și perspectivele de viitor ale companiei. Companiile cu creștere rapidă pot fi evaluate diferit față de cele cu creștere stabilă. În concluzie, alegerea metodei de evaluare a unei companii este un proces decizional care trebuie adaptat la fiecare situație în parte. Adesea, o combinație de metode poate oferi o evaluare mai precisă și mai robustă. Evaluarea unei companii este un proces complex care necesită cunoștințe specializate în finanțe și contabilitate, dar pe care îl putem învăța. Este important să se țină cont de avantajele și dezavantajele fiecărei metode și să se selecteze cea mai potrivită în funcție de context. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Dacă doriți să fac un episod pentru fiecare dintre aceste metode, lăsați-mi un comentariu. Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul R-Type Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă alătura canalului meu. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite dacă apreciați conținutul meu și doriți să sprijiniți această inițiativă. Numele vostru va fi evidențiat atunci când îmi scrieți și aveți mai multe emoji create special de mine pentru a vă putea exprima cu stil. Am înființat un grup de Facebook unde îmi face plăcere să vă invit pentru idei și discuții. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să postez analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm împreună nivelul de educație financiară în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este Return on Capital Employed și cum putem compara companiile ținând cont de el.